stimați cetățeni, astăzi, pentru PAS, partidul care falșiv se numește Partidul Acțiune și Solidaritate, pentru că ei n-au demonstrat nici acțiuni, nici solidaritate, și pentru patronaja lor, Maia Sandu, este o zi de doliu. Este ultima zi activității acestui Parlament, care, pe parcursul 4 ani, nu a mișcat nici 2 degete. Și asta nu o spunem noi de ce că am fost în opoziție. Fiind în opoziție, e o responsabilitate încă mai mare decât fiind la guvernare. Comparativ, eu vorbesc acum. De ce? Pentru că nu ai posibilitatea să realizezi acele planuri, acele inițiative, să iei acele măsuri care sunt necesare și tu le vezi, le conștientizezi, le simți și care le doresc cetățenii și care ne le propun cetățenii, că noi să le introducem în viață prin legislație, prin fapte concrete, prin acțiunile guvernării. Și aceasta e o durere mai mare decât la cei care, îmi pare mie, s-au așezat 4 ani de zile în fotoliu și habar nu au avut ce face în Moldova, pentru că ei au căscat gura și au deschis, au spus că ei sunt pentru integrarea europeană și aceia din Bruxelles, de unde mai sunt ei, deodată ajutoare, deodată credite, deodată diferite înlesniri, dar chiar pe compartimentul acesta, integrarea europeană, n-au făcut nimic. Vorbăraie, 4 ani de zile, în fiecare zi și la fiecare ședință a Parlamentului despre reforma justiției. Și avem în justiție? N-avem nimic hotărât în justiție. N-avem nici procuror la locul lui, n-avem nici judecătorii respectivi. Avem fapte de corupție, avem fapte alte urâte și așa mai departe. Dar cel mai strașnic ce au făcut aceștia care astăzi le spunem vește ca pomenire de la PAS, s-au bătut joc de poporul nostru. Au umilit poporul, l-au înjursit, au pus în genunchi, i-au făcut cerșetori în întreaga Europa și nu numai. Au făcut ceea și nici nu-i de înțeles că se poate așa atitudine de avut de propriul popor. Și aceste lucruri s-au făcut intenționat. Dacă noi de la 4 lei metru cub de gază am ajuns la 17, dacă noi kilowatul de energie electrică l-a dublat de 3 ori, dacă noi prețurile la toate și în primul rând la produsele de consum de fiecare zi s-au majorat. Dacă nu este niciun control absolut la ceea ce se vede în farmaciile noastre, dacă peste câteva luni se vorbește că această soluție de vaccin a fost adusă în Moldova cu termen depășit, dacă oamenii nu au acces la medicină fără plată, dacă nu sunt locuri de muncă pentru tineret, spuneți, vă rog, toți, fiecare în parte, cetățenii Republicii Moldova, ce ați simțit dumneavoastră de acești 4 ani de zile? Dar țineți minte cu ce s-a început? Cu vremuri bune. PAS a venit la guvernare promițând vremuri bune. Și care vremuri noi le vedem astăzi? Mai strașnică situație în Moldova decât acum, la moment, n-a fost de când este independența țării noastre. Mai mult decât atât, ei au atacat și suveranitatea, și independența, și tot minoritățile naționale care locuiesc în Republica Moldova. Și au introdus împotriva lor diferite măsuri, inclusiv și aresturi, inclusiv și alte chestii care nu țin de demnitatea acestor cetățeni, împotriva lor. Și multe alte lucruri. Dacă eu o să vă aduc numai 2 cifre din activitățile noastre, a blocului nostru, a comuniștilor și a socialiștilor, noi în 4 ani de zile
am înaintat blocul nostru mai mult de 800 de inițiative. S-au votat 4 proiecte a noastre în Parlament. Astăzi sunt lăsate neanalizate, nevotate 74 de proiecte. Iată acum care este atitudinea lor față de opoziție. Iată care este atitudinea lor față de vocea poporului care ne-au ales pe noi, că noi n-am venit aici așa singuri în Parlament, dar suntem aleși de cetățenii țării. Și aceste proiecte nu țin de vorbărai, de credite și de granturi care au fost furate de adepții PAS și însuși de cei care conduc aceste pasuri. Aceste proiecte au fost dedicate îmbunătățirii calității vieții, dedicate fiecărui cetățean, problemele lor de fiecare zi, problemele sănătății, problemele agriculturii, problemele în învățământ, în diferite alte domenii. Deci noi părăsim acest Parlament la sfârșitul mandatului foarte nesatisfăcuți, dăm o notă nesatisfăcătoare activității pasului care au concentrat în mâinile lor toate instituțiile guvernamentale din țară, începând de la președinție, Curtea Constituțională, Parlament, Guvern și așa mai departe. Au avut toate posibilitățile, dar nu au făcut nimic. O notă foarte nesatisfăcătoare. Și eu cred că la această notă această notă să fie susținută și de cetățenii Republicii Moldova, de alegătorii în ziua alegerilor parlamentare. Stimați reprezentanți ai mass media, stimați cetățenii Republicii Moldova, am pregătit un raport pe 4 ani de activitate, dar cred că o să-l publicăm și cei care manifestă interesul o să faceți cunoștință că 10 de proiecte în domeniul social, 10 de proiecte pentru dezvoltare economică, agricultură, 10 de proiecte pentru educație și sănătate, sistemul social, sistem de pensionare, este rezultatul activității deputaților din fracțiunea noastră. Vreau să mulțumesc toți alegătorii, o treime de alegători din Republica Moldova, care ne-ați delegat în Parlamentul actual. Am făcut misiunea noastră, am îndeplinit-o onest, deschis și transparent. Datorită activității opoziției, oamenii, societatea au aflat despre 10 de abuzuri, despre 10 de crime, despre 10 de scheme de dilapidare a banilor publici. Cetățenii au aflat despre faptul cum abuziv se gestionează finanțarea externă venită și pusă pe umerii cetățenilor Republicii Moldova. Datorită activității deputaților noștri și le mulțumesc pentru această activitate, pentru fiecare. Societatea a aflat despre cum a fost capturată justiția, procuratura din Republica Moldova, cum de 20 de ori a fost modificată legea procuraturii, cum abuziv a fost modificată legea cu privire la Curtea Constituțională și a fost capturată și această instanță care se numește Curtea Constituțională. Vreau să mulțumesc fiecare coleg pe motiv că am activat în condiții deosebit de complicate, în condiții de presiuni asupra fiecărui deputat din fracțiune. Presiuni din partea organelor, așa zise, organe a procuraturii, justiției, organe care au filat deputații, organe care au pus presiuni pe deputați, presiuni care în mod normal ar trebui să fie pedepsite sau cel puțin urmărite într-un stat de drept. Dar deputații noștri au îndeplinit misiunea lor cu brio, au fost activi, au comunicat activ cu publicul, au transmis 10 de sesizări la adresa organelor de justiție, 10 de interpelări și 10 de adresări la adresa Comisiei de la Veneția, Consiliul Europei, alte organisme internaționale, OSCE, ODIHR, cât și avem 10 de litigii aici în Republica Moldova și unele acțiuni actuale guvernări deja sunt urmărite penal. Din păcate, astăzi avem justiție capturată încă care nu prea dă semne de viață, dar sunt unele dosare care credem că vor avea succes și rezultate concrete în toamna acestui an. Astăzi am înregistrat ultimul proiect de hotărâre a fracțiunii noastre. Da, din cele peste 200 de proiecte, doar 4 au fost examinate, dar nu ne plângem, am tras concluzii. Sunt mai multe fără de legi comisii de miniștri, de Guvernul Republicii Moldova, un guvern care habar nu știe ce înseamnă legea.
începând cu prim-ministrul Ecean, care nu cred că a pus cândva mâna pe lege, regulamentul Parlamentului, ori legea Guvernului, și care nu a venit să raporteze niciodată în termenii legali Parlamentului Republicii Moldova. Dar ceea ce pe noi ne interesează cel mai mult, nu au fost avizate inițiativele deputaților din Parlamentul Republicii Moldova. Fiecare inițiativă legislativă neavizată de Guvernul Recean este o crimă și am depus în acest sens demersuri și ne așteptăm, după 28 septembrie, rezultate concrete și tragere la răspundere penală a tuturor persoanelor implicate în sabotarea, discriminarea și blocarea activității deputaților în Parlamentul Republicii Moldova. Dar astăzi am înregistrat principalul proiect de hotărâre, cred că al doilea, că primul am înregistrat proiect cu privire la caracterul captiv al statului Republica Moldova, dar azi am înregistrat al doilea proiect, după importanță, crearea comisiei de anchetă cu revizuirea tuturor acțiunilor, legilor, hotărârilor a Parlamentului și a Guvernului care au adus la încălcarea principiului separației puterilor în stat, capturarea justiției, capturarea cecului, capturarea Curții Constituționale, capturarea procuraturii, capturarea instanțelor de judecată, capturarea Consiliului Suprem al Magistraturii, capturarea Consiliului Superior al Procurorilor, CSM, CSP, Curtea Supremă, cursele de apel, inclusiv și cele zonale și așa mai departe. Astăzi am anunțat că vor fi revizuite toate acțiunile de distrugere a patrimoniului național, acțiunile de distrugere sau de cedare a portului maritim Giurgiulești, falimentarea căilor ferate, distrugerea și închiderea universităților, centrelor științifice, acțiunile în mod special a Ministerului Sănătății, inclusiv și scheme cu procurarea utilajelor care astăzi nu sunt puse în funcțiune și unde s-au spălat masiv banii cetățenilor Republicii Moldova. Multe din aceste legi vor fi revizuite de această comisie de anchetă. Astăzi am anunțat acest proiect, înțelegem că în Parlamentul actual nu ai cu cine vorbi, dar va fi primul proiect propus de noi, noului Parlament, și credem că majoritatea deputaților în noul Parlament vor susține demersul nostru, comisie de anchetă va fi creată și cetățenii Republicii Moldova, partenerii, așa zișii parteneri, cei care au tăcut, vor afla multe lucruri despre ceea ce s-a comis în Republica Moldova. Și vor fi anulate, abrogate mai multe legi care sunt non-conforme cu valorile Consiliului Europei, dar nu înțelegem nici Consiliul Europei cu tăcerea lor, nu înțelegem tăcerea Comisiei de la Veneția deseori. Rămâne pe seama lor imaginea ambasadelor acreditate în Republica Moldova. Multe știu, multe cunosc, dar puțin fac. Dar Comisia de Anchetă în nou Parlament va aduce multă lumină, mai multă dreptate și anularea mai multor acte criminale și mai multor acțiuni abuzive. Vă mulțumim, stimați cetățenii Republicii Moldova, mulțumim și mass media din Republica Moldova, și cea liberă, și cea parțial liberă, și cea deloc liberă, pentru faptul că ne-ați mediatizat uneori acțiunile și declarațiile noastre, dar oricum ați fost alături și vă mulțumim pentru faptul că dumneavoastră mass media existați în Republica Moldova. Vă dorim spor la muncă și odihnă, vacanță cât mai plăcută. Mulțumim!